Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! În numele Tău, Doamne, Dumnezeul adevărului și al unui a născut Fiului Tău, și al unui a născut Fiului Tău, și Duhului Tău celui de viață făcător, pun mâna mea peste robii Tăi, Dragoș Andrei, Marius Nicușor, Ioana Miruna, Aura Daniela, Roxana Andreea, Cristina Maria și Asmina Monica, care s-au împrădicit a scăpa către numele Tău cel Sfânt și a se păzi sub acoperământul aripilor Tale. Depărtează de la ei înșelăciunea cea veche și umple pe ei de credința cea întru Tine, de nădejde și de dragoste, ca să cunoască că Tu ești unul Dumnezeu, Dumnezeu adevărat, și unul născut este Fiul Tău, Domnul nostru Iisus Hristos și Duhul Tău cel Sfânt. Dă-le lor să umble în toate poruncile Tale și cele plăcute Ție să păzească, că de va face omul acesta viu va fi prin strânsă. Scrie-te în cartea vieții Tale și împreună cu turma moștenirii Tale, ca să se preaslăvească de numele Tău cel Sfânt și al iubitului Tău Fiu, al Domnului nostru Iisus Hristos și al Duhului Tău celui de viață făcător. Să fie ochii Tăi căutând întotdeauna cu milă spre ei și urechile Tale să asculte glasul rugăciunilor. Veselește-te în lucrul mâinilor
fiilor lor și în tot neamul lor, ca să se mărturisească ție, închinându-se și slăvind numele Tău cel mare și prea înalt, să te laude pururea în toate zilele vieților, că pe tine te laudă toate puterile cerești și asta este slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Mâinile tale au făcut și mai. Domnului să ne rugăm, Doamne miluiește! Cearcă-te pe tine, diavolul, Domnul, cel ce a venit în lume și s-a sălășuit între oameni, ca să surte tirania ta și pe oameni să-i slăvească. Cel ce pe puterile cele potrivnice a biruit soarele întunecându-se și pământul clătinându-se, mormintele deschizându-se și trupurile sfinților sulându-se, care a zdrobit cu moarte pe moarte și a surpat pe cel ce avea stăpânirea morții, adică pe tine, diavolul. Jurul-te cu numele Lui Dumnezeu, care a arătat omul vieții și a rânduit în vin și tabii de foc, ce se întorcează străzuia, cu tremură ce se depărtează, că te jur cu numele aceluia care a umblat ca pe uscat pe valurile mării și a cetat viporul vânturilor, a cărui căutătură seaca dâncurile și groaza nu topește mult. Ca acela ce acum îți poruncește prin noi ce ne se depărtează de la zidirile acestea, să nu te întorci, să te ascunzi în ele, nici să întâmpeni pe ele, nici să lucrezi împotriva lor, nici noaptea, nici ziua, nici dimineața, nici la amiază, ci te du-mi iadul tău până în ziua cea mare grătită de judecăți. Teme-te de Dumnezeu, cercetare de cheruvim și caută spre adânsul, de care se cutremură îngerii, arhanghelii, scaunele, domniile, înțepătoriile, stăpâniile, puterile, cheruvimii, serafimii, de care se cutremură cerul, pământul mare și toate câte sunt întrânsa. Ieși și te depărtează de la cei însemnați, noi aleși ostași al lui Hristos Dumnezeul nostru. Căci te jur cu numele aceluia care umblă pe aripile vânturilor și face pe îngerii săi duhuri și pe slugile sale pară de foc, ieși și te depărtează de la zidirile acestea și este în toate lucrurile, și în tăria sa neajuns și nepătut. Cel ce mai înainte ți-a rânduit ție, diavolii, pe viața muncii de veci, prin noi nevrednicilor lui poruncește ție și la toată puterea cea împreună cu tine lucrătoare, să te depărtezi de la noi însemnat cu numele Domnului nostru Iisus Hristos, adevăratul nostru Dumnezeu. Jură-te, dar într toți viclene și necurate și spurcate și urâte și duhurile străine, cu puterea lui Iisus Hristos, care are toată puterea în cer și pe pământ. Cel ce a zis Duhului celui mut și surd este acum și să nu mai intri în târg. Du-te cu el, cunoaște-ți puterea ta cea deșartă care n-a stăpânit. Teme-te de Dumnezeu, cu a cărui poruncă pământul se ape s-a întărit. De cel ce a zidit cerul și a pus înălțimilor păcar și văilor lăsuri. De cel ce a pus nisipul păcar mării și în apă mare cărare tare. De cel ce se atinge de mult și fumec. De cel ce se îmbracă cu lumina ca și cu o haină. De cel ce a întins cerul ca un cor. De cel ce a acoperit cu apă înălțimile lui. De cel ce a așezat pământul pe femeile lui și se va plăti în veacul veacului. De cel ce cheamă apa mării și o varsă peste fața întregului pământ, ieși și te depărtează de la cei ce se gătesc pe Sfânta Luminare. Jurul-te cu patima cea mântuitoare a Domnului nostru Iisus Hristos și cu cinstitul lui trup și sânge și cu venirea lui cea înfricoșătoare, că va veni și nu va zăbovi să judece tot pământul și pe tine și pe toată puterea cea împreună lucrătoare cu tine, să te muncească dându-te în întunericul cel mai din afară, că puterea este a lui Hristos Dumnezeul nostru împreună cu Tatăl și cu Duhul Sfânt, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm, Doamne miluiește! Doamne Sabaoth, Dumnezeul Israel, Cel ce te măduiești toată boala și toată neputința, caută spre robii tăi, Dragoș Andrei, Marius Nicușor, Ioana Mirun, Aura Daniela, Roxana Andrei, Cristina Maria, Iasmina Monica, cearcă-i, cercetează și îndepărtează de la ei toată lucrarea diavolului. Cearcă duhurile cele necurate și îi îndepărtează și curățește lucrul mâinilor tale. Și lucrând cu grabnică ta lucrare, zdrobește de grabă pe Satana sub picioarele lor și dă-le biruința asupra lui și asupra duhurilor lui celor necurate. Ca dobândirea ta să se îmbrăzicească de tainele tale cele nemuritoare și tenești, să ție slavă să înalțe Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Domnului să ne rugăm, Doamne, miluiește! Stăpâne, Doamne, Cel ce ești, Cel care ai făcut pe om după chipul și după asemănarea sa, și ai dat lui putința de a dobândi viața de veci, după aceea că sunt în păcat, nu l-ai trecut cu vederea. Și ai rânduit în fire unul prin întruparea Hristosului tău, însuți primește în împărăția ta căsărească și făpturile acestea ale tale pe care le-ai izbăvit în robia dezbaterilor. Deschide ochii gândului ca să strălucească în ele
însoțește-ne viața cu îngeri de lumină, ca să izbăvească pe ei de toată lucrurile pătrivitului, de întâmpinarea celor lipian, de demonul ce-l danează și de năruciri rele. Depărtează de el, că se cheamă necuratul Duh, care se ascunde, se împibează în inima lui. Depărtează de el, necuratul Duh, care se ascunde, se împibează în inima lui. Depărtează de el, de la necuratul Duh, care se ascunde, se împibează în inima ei. Depărtează de el, necuratul Duh, și păi cuvântător, turne cele sfinte al Hristosului tău, mădulare cinstitele de fericite ale, fii și moștenitoare împărății tale, ca după poruncile tale de plin și văzut pe cetele stricate și pe rămășnitul întinat, să dobândească fericirea Sfinților în împărăția ta, cu harul și îndurările și iubire de oameni a unui Fiului tău, cu care ai sfântului binecuvântat cu prea sfântul și bunul și de viață păcătorul tău, acum și pururea, în vecii vecilor. Vă rugăm să vă faceți de toți slujitorii lui, de toată slujirea lui, de toată trupia lui, te lepezi de satana, de toate lucrurile lui, de toți slujitorii lui, de toată slujirea lui, de toată trupia lui, te lepezi de satana, de toate lucrurile.